Astăzi am asistat la finala mică și finala mare în cadrul stadionului Ion Comșa. Organizația Tinerilor Socialdemocrați și-au stabilit astăzi campionii pe un tur pe care l-am avut într-o lună de zile. Suntem prezenți cu echipa cu Zavodă la regionala din județul Argeș. Cred că un singur lucru, astăzi stănuște felice pentru ceea ce ai făcut, un tur de forță în județul Călăraș. Tinerii Socialdemocrați, peste 300 de tineri participanți la această competiție. Organizația Partidului Social-Democrat și a Tinerilor Social-Democrați și-au dovedit maestria. După cum bine știți, a fost o competiție destul de aprigă, să spunem așa. S-au înscris 30 de echipe din tot județul și nu pot decât să-i mulțumesc domnului președinte pentru întreg sprijinul care îl acordă în permanență și ne susține pe noi toți tinerii din întreaga organizație de tineret. Și tuturor celor care ne-au ajutat și au fost alături de noi de-a lungul timpului și vor fi în continuare. Cum sprijiniți în calitate de președinte al organizației județene a Partidului Social-Democrat Tinerii și implicit acest eveniment? În primul rând, cu logistica de care au avut nevoie, organizația județeană a Partidului Social-Democrat s-a implicat în comuna Ulmeni, Vasilați, Dragoș, Vodă și Independența. Astăzi suntem la Călăraș și avem finala mică și finala mare pentru competiția pe care s-a desfășurat pentru o lună de zile în județul Călăraș. Am asigurat baza materială tehnică, am asigurat premiile și, de ce să spunem, cei care sunt astăzi în subordonate ale județului Călăraș au asigurat și tricouri și tot ce a însemnat logistica pentru premierea din această seară. Cum vă simțiți în calitate de câștigător? Emoții multe, începând din primul tur, când răutățile au fost cu Ștefan Vodă, răutăți cu ghilimele. Astăzi am avut competiție directă cu Lehliu Gară, prietenul nostru Gabi Costache, o săptămână de foc pentru noi. Toată lumea suna, vă batem, vă facem, toată lumea a fost pe noi astăzi. Ambiții mari, dar se pare că am câștigat și astăzi. Cum a fost meciul de astăzi? Dificil. Dificil pentru că a fost foarte cald și nu s-a jucat finala mică întâi, n-am avut timp să respirăm. Am intrat după primul meci direct în finala mare și s-a văzut că n-am fost la cel mai înalt nivel, dar am câștigat. Am pus aici, după cum vedeți, de la început aveam cu Zavodă pus pe trofeu.